în Biblie spun, dacă ești nedrept, oprește-te, pocăiește-te. Și ultima pagină spune, ești nedrept, fii nedrept mai departe. Doamne, de ce, Doamne? 1222 de pagini spun, dacă furi, nu mai fura. Oprește-te, pentru că va trebui să mergi în iad pentru păcatul acela. Pocăiește-te. Și ultima pagină spune, dacă furi, fură mai departe. Dar de ce, Doamne? Pentru că până să ajungi la ultima pagină din Biblie, ai trecut pe celelalte pagini. Ai ajuns la nașterea lui Iisus Hristos. Putea să vină în palatul lui Irod, să aibă apă caldă, să aibă scutece călcate, să aibă servitori, dar n-ar mai fi avut păstori acces acolo. Nici tu și nici eu. Apoi ai văzut cum Iisus Hristos a crescut și a ales 12 ucenici. Nici nu avea Oxford-ul făcut, nici Cambridge-ul, n-avea diplomă în teologie. Oameni